Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit, cum v-am obișnuit, cu recenzii, cu proiecte, cu tot ce trebuie. Noi avem astăzi un proiect, adică l-am început deja, v-am arătat cealaltă sculă, pistolul cu aer cald, și am reușit să luăm o parte din vopsea pentru că era cu foarte multe straturi și acum încercăm să aducem la un nivel de finisaj cu un șmirgel și evident, ca să nu ne chinuim cu mâna să frecăm de nebuni aici, vedeți că uite deja cum se ia. Am cumpărat această sculă care este profesională, este de la Bosch. Este un șlefuitor cu bandă, de aceasta v-am arătat această bandă. De aceea și vă spun că este profesional, pentru că sculele mai puțin profesionale nu știu dacă ar face față la cât avem de lucru. Și el este modelul GBS 750. 750 vine și de la dimensiunea aceasta a benzii, pentru că este de 7,5 cm, 75 mm, da? Ori 533. Deci aceasta este banda care o să trebuiască să o cumpărați în cazul în care vă cumpărați această sculă. Dacă vă cumpărați altă sculă, este cu totul altă bandă, trebuie să vă interesați pentru acest lucru. Bun, deci ce mai vedem aici? Este cu turație reglabilă. Are o funcție de aspirare în acest recipient, da? Este un recipient din pânză și puterea lui ne spune că este de 850 de W, ceea ce ar trebui să fie suficient. Să vedem ce ne-au pus în realitate în această cutie. Da, manualul care ne exemplifică tot ce trebuie. Recipientul de colectare al prafului, din ce văd, este gândit foarte bine cu un fermoar pentru a putea fi evacuat partea care va fi șlefuită. În funcție de ce șlefuiți, puteți șlefui lemn, puteți șlefui metal, puteți șlefui pereți. Ce ține de șlefuit, șlefuiți. Nu știu ce aveți dumneavoastră de făcut. Bun, hai să vedem ce ne-au mai pus. Cutia este goală, să o punem deoparte. Cam aceasta este scula de care vorbim acum. Da? Un șlefuitor destul de greu, se simte bine pe mână, destul de greu, care vine din start cu o bandă pentru șlefuire, care are un buton pentru ca să o puteți schimba. Trageți pur și simplu de acest buton în sus, comutator, cum vreți să-i spuneți, scoateți banda veche, puneți banda nouă. El are pretensionarea făcută prin acest arc de aici. În momentul când dumneavoastră ați închis, el este deja gata tensionat. Da? Ce mai are aici? Încă un buton. Butonul acesta vă reglează în funcție de cum îl învârtiți. Vedeți, nu știu dacă se vede aici, da? Uite, cu cât îl învârt mai mult, cu atât banda se duce mai spre centru sau mai spre lateral. Cazul în care aveți de șlefuit ceva foarte, eu știu, o muchie, ceva, o să trebuiască să ducem banda pe această zonă. Banda se va duce singură în partea aceea, deoarece oricum are un ghidaj aici și nu poate să iasă afară. Ok, să vedem. L-am și murdărit, păi o să se murdărească, ce să facem. Ia să-i tăiem, vedem ce cablu au dat. Dar având în vedere că este profesional, mă aștept să fie o lungime considerabilă. Iată, uite, mi-au dat și cu alarma. Mir că n-a piuit în magazin. Să încercăm să o tăiem dacă reușim. Merge greu. Foarte greu. Atât de greu încât de asta este alarmă pusă, ca să nu-l fure lumea. Iată ce am făcut cu ea. Până la urmă am reușit.
Vedem ce lungime de cablu au dat. Mă aștept să fie lejer 1,5 m, 2 m, deoarece la sculele profesionale atâta se dă. 1 metru, 2 metri, chiar 3 metri. Nu-i rău. Nu-i rău deloc. Bun. Aici, pe partea cealaltă, are o rotiță pe unde puteți să-i reglați vitezele. Viteza de rulare a benzii, da? Se pare că are de la 1 până la 6 maxim. În funcție de ce o să șlefuiți, probabil că trebuie să umblați și la această viteză. Este ok. Are și un buton de blocare ca să nu trebuiască dumneavoastră să stați toată ziua cu mâna pe acest buton. Îl țineți apăsat, ați apăsat butonul ăsta și rămâne cuplat, merge în continuu. Odată ce ați apăsat încă o dată, se deblochează. Așadar, să vedem cum se pune sacul. Pur și simplu îl împingeți aici. Da? Cam în felul acesta. Deci ce ne mai rămâne de făcut este să vedem cum vom aduce acest lemn, care uite are și un cui aici, deci va trebui să avem grijă cum șlefuim. Va fi un pic dificil, dar să vedem ce știe să facă. Banda care o să o folosim noi, din ce văd, s-ar putea să fie granulație cam 100. Urmează să folosim de 120, dar acum pentru a face un test cred că este suficient. Bun, haideți să le punem deoparte. Să vedem cu alimentarea. Avem un ștecher, avem, da? Vedem dacă are și curent în el. N-a făcut boom, e bine. Beculețe nu se aprind. Să începem cu o turație mică să vedem cum merge. Îi dăm direct pe 1 și să vedem ce zice. Ia să. Turația 1 este destul de mare. Turația 6 este chiar foarte mare. Mi se pare un pic prea mult turația 6. Eu o să încep cu 1. Să vedem cum funcționează. Ia să vedem acum. Să-l vedem dacă îl fixăm bine aici așa și îl punem cu banda în jos și să vedem, îl luăm din aer un pic așa, vedem drumul. Este destul de fin. Se pare că funcționează, dar haideți să facem un test și cu banda de 120, aș fi curios să vedem. Asta îmi face impresia că e un pic mai mult de 120, este de, ia să vedem, da, nu-i bun, este de 80, nu, la geamuri în niciun caz 80, este prea abrazivă. Deci el vine cu bandă de 80. Noi o să folosim un 120 pentru că vrem să-l aducem la un stadiu foarte, foarte bun și fin. Vedem dacă are dreptate și se potrivește. Am uitat să spun, prețul lui a fost de 890 de lei, un preț bun pentru o sculă profesională, l-am găsit și la prețuri mai mari. Îl găsiți și dacă căutați posibil la prețuri un pic mai mici. Dar prețul lui a fost unul bun. Bun, hai să vedem ce face cu o bandă mai fină. Așa, și să-i pornim să vedem. Umblăm un pic și la turație.
El tinde să plece în față, vedeți că dacă îl las liber se duce singur. Deci nu depuneți niciun fel de efort, absolut singur muncește pentru dumneavoastră. Da, este fin într-adevăr, foarte fin, nu fin. Dacă îl scoatem la nivelul ăsta, este perfect și aici este foarte bun. Peste el o să aplicăm o vopsea pe bază de ulei și probabil chiar 2 straturi va fi necesar, având în vedere că acest verde este impregnat în lemn, nu o să reușim probabil să-l scoatem chiar tot. Dar astăzi este despre această sculă, să vedem și mai departe dacă am reușit să strângem ceva material în ea. Ia să deschidem un pic. Ia uite, e perfect. Îl scuturați bine. Norocul meu este că sunt undeva în grădină. Dacă stați înăuntru, în casă, să faceți lucrul ăsta, neapărat purtați mască, mănuși, ce credeți că este necesar. Eu nu vă spun să nu le purtați. Este foarte bine și ce să vă spun, spor la lucru, pentru că o să aveți nevoie și nu uitați să vă abonați la canal pentru a putea fi la curent cu toate noutățile care le voi posta acolo, indiferent care vor fi acelea, clopoțelul pentru a fi informat când am postat acel videoclip nou și de asemenea vreau să vă mai mulțumesc încă o dată că mă urmăriți canalul. Mai sunt și alte videouri, vă rog să treceți și la următoarele și tot așa până când o să le terminați. Dacă reușiți, dacă nu, eu merg înainte. Dacă țineți pasul cu mine bine, nu țineți, asta este. Mulțumesc frumos și la revedere!